Iată și melodia asta. Bravo! Hai, pregătește pentru final. Se pregătește acum să vezi când o duce. Uite, uite, uite la televizor! Bravo, mama! Bravo! Bravo, bravo! Dai sațorul lui. A fost un moment excepțional, din punctul meu de vedere, misteriile... Mă aștept o dată! Mă aștept o dată! Ce? Ai pus sau căutăm pe la cupaie?